distanță 5 metri, cadență mai rară la 5. Da, s-a ocupat mai bine zona centrală. Problema apare cu cercurile foarte dese care nu mai permit o stabilire foarte clară ce anume s-a lovit. De aceea vom folosi o țintă cu 5 cercuri în momentul în care vom trage la competiție.